astăzi aș vrea să vorbim despre cum am luat eu motocicleta și mai exact ce am verificat eu la motocicletă înainte să o cumpăr. Probabil unul dintre cele mai importante lucruri, acel motor se poate rupe și în mers. Așa că fugiți cât puteți. Nu mă opri, nu m-au luat, stați liniștiți. Așa. Salutare, dragi motocicliști, dar și pasionați moto. Eu sunt Oli și astăzi aș vrea să vorbim despre cum am luat eu motocicleta și mai exact ce am verificat eu la motocicletă înainte să o cumpăr. Înainte de a pleca către Deva, de unde am luat eu motocicleta, am verificat-o pe site-ul de la RAR, dar și pe Car Vertical, să vedem dacă într-adevăr kilometrii sunt reali și evident dacă mi-apar ceva daune. Asta ar fi prima chestie pe care ar fi indicat să o faceți dacă vreți să vă luați o motocicletă, pentru că ar fi păcat să mergeți până acolo și să aibă daune mari sau kilometri dați înapoi sau alte lucruri mai grave. Numărul de kilometri a fost real, zic eu, adică nici la service după nu mi-au zis nimic. Și pe site-ul de la RAR și pe Car Vertical îmi dădea același număr de kilometri. Tu filmezi, spune că filmezi. Ca să nu vorbesc ca prostul. Voi încerca să fac exact ce am făcut și atunci când am verificat motocicleta, pentru că e câte ceva de spus. Am dat o tură de jur împrejur să văd dacă vizual arată totul în regulă. Am verificat discurile, să vedem dacă nu cumva au un cant din acela făcut datorită plăcuțelor. La mine chiar și acum, în momentul de față, sunt ca noi, adică nu are absolut nimic. Deci că sunt noi nouțe. M-am uitat la plăcuțele de frână, nu știu dacă se văd. Sunt și astea ca noi, mai au carne pe ele. La fel și la roata din spate. La fel. Se vedea că și acum discul e aproape nou. Plăcuța de frână. După ce a căzut, i-a pus și crash pad-urile. Asta este. Așa a fost să fie. M-am uitat și la pinion în spate, să vedem dacă nu cumva trebuie schimbat. Am verificat furcile să nu curgă. Am dat cu degetul așa. După care am apăsat pe ghidon în sus și în jos de câteva ori, astfel încât să văd dacă ar avea cumva o tendință din aia de ulei sau ceva. Inclusiv m-am uitat pe telescop să nu fie gripat, adică să nu aibă mici pete sau picățele de rugină sau lucruri de genul. În cazul meu, unul foarte fericit, e totul în regulă. Atunci am mai verificat să fie motorul rece, am pus mâna pe motor, la fel am pus mâna și pe galerii. Încă de la început mi-a plăcut cum arată ciocul ăsta aici, carena asta, nu știu ce e, plasticul ăsta, parcă arată altfel față de alte corneturi ce le vedem pe stradă. Dar mie îmi place, mi-a plăcut maxim. Eu am schimbat oglinzile după un timp, galeriile le-am vopsit de negru și văd că am mai sărit pe aici de la pietre sau ceva, dar e ok. Dacă vă aduceți aminte, înainte am avut un cauciuc foarte tocit, ăsta este un cauciuc nou. Pe față încă am lăsat vechiul cauciuc, mai merge să zic și vara asta, dar va trebui să schimb și pe ăsta, pentru că încă merge, am mers toată iarna. N-am avut probleme pe iarnă, pe gheață, deci e ok.
Ca verificări pe partea mecanică, am verificat să meargă pedala de frână. Chiar și de pe loc am verificat să meargă schimbătorul de viteze. Am văzut că totul e în regulă. Tafi nu este chiar stock, pentru că nu are codița aia stock pe care cu toții o știm. Cea stock mai are încă 20 de cm în spate și suportul de nume este mult mai în spate. Am primit de la vechiul proprietar inclusiv toba originală, uleiul pe care îl băgase în motocicletă în acel moment, cu câteva zile înainte. Într-adevăr, era nou uleiul, pentru că așa se vedea și în gemuleț. Aici are gemulețul de nivel. Pe partea de lumini se văd dacă merg luminile, fază lungă, fază scurtă, semnalizări, avarii și cam asta am verificat eu acolo la fața locului. În mers am văzut că motocicleta merge destul de bine, adică în mers nu am sesizat să aibă ceva probleme. Adică stătea la turație, urca în turație foarte frumos, așa cum de altfel. De schimbat vitezele le-a schimbat de la început super bine, așa cum de altfel. Îmi place foarte mult cum schimbă vitezele, adică le schimbă aproape insesizabil. Trebuie să fii foarte blând cu schimbătorul de viteze ca să îți intri în viteză. Bun, tot acolo, la verificare, am văzut că nu sare din trepte. Adică tu vrei să bagi într-o viteză și te trezești că nu intră în viteza aia, intră în inferioară sau lucruri de genul. Un lucru foarte important pe care l-am omis, probabil unul dintre cele mai importante lucruri, este că am verificat cadrul motorului să nu fie lovit, să nu fie fisurat sau sudat. Inclusiv partea aceasta, partea asta am verificat-o și pentru a vedea tot cadrul până în spate a trebuit să ridic rezervorul pentru a vedea tot. Dacă motocicleta pe care vreți să o luați are suduri, nu cele originale de fabrică, suduri extra, cele care sunt vizibile și îți sare un ochi imediat, fugiți de motorul ăla cât puteți, pentru că cel mai probabil a avut un accident major, chiar daună totală, dacă nu, și e posibil că acel motor se poate rupe și în mers. Așa că fugiți de motocicletele sudate cât puteți, sudate, îndreptate. I just wanna give it to you. The way you be dancing to me, know your eyes keep my fire, but forever.